Încă un motiv pentru care e foarte important să-ți alegi bine chiriașul. Să spun ce mi s-a întâmplat săptămânile trecute. Un bun prieten de-a meu are mai multe spații comerciale pe care mi le-a încredințat pentru a-i găsi un chiriaș. Și apelează un domn, e un investitor dintr-o altă țară și căuta acest spațiu comercial. Mi-a venit cu diferite povești, cum că va face fie birou, fie salon de înfrumusețare. A tot schimbat poveștile, iar după ce a venit la vizionare, am aflat de la dânsul că vrea să subînchirieze asiaticilor, exact lucru de care se temea proprietarul. Era foarte pornit în justificarea lui că el va avea grijă de spațiu și nu avem de ce să ne facem griji. Vila despre care vorbesc e și acum la închiriat pe Portărești 22A, foarte aproape de metrou Crângaș, o vilă de 250 de metri la 2500 pe lună, practic la un 10 euro pe metru. Ghiși ce? Am preferat să mai așteptăm, da, tocmai pentru că reprezint proprietarul și mi-aș asuma toată răspunderea în cazul în care ceva nu ar funcționa bine. Asta înseamnă să-ți califici clienții, da? Să faci research-ul necesar, practic noi la fiecare chiriaș îi luăm istoricul firmei, avem grijă ca ce ne povestește să fie valabil, aia să fie povestea reală pentru a nu avea probleme în viitor. Practic noi răspundem cu credibilitatea firmei noastre în momentul în care luăm o proprietate în portofoliu.